programele disponibile se mutăm tot timpul, avem microfon și putem vedea, putem vorbi cu pacientul live chiar de timpul tratamentului. Este un acelator care ne permite efectuarea unui tratament foarte precis în momentul de față și ce este important, durează mult mai puțin, asigurând un confort pacientului, pentru că spre deosebire de aparatul pe care îl deținem și aparatele care sunt în general la nivel de țară în momentul de față, un tratament durează undeva la vreo 20 până în 30 de minute. Da? Ori cu acest aparat reușim să tratăm pacientul undeva în 2 minute, iar crește foarte mult accesibilitatea. Crește accesibilitatea. Din păcate, probabil că sunteți la curent cu faptul că radioterapia în țară se desfășoară pe bază de liste de așteptare, adică pacientul, noi vedem acum, dar nu îl putem băga în tratament acum pentru că sunt și alții care stau să aștepte să intre în tratament. Dumneavoastră ori să deserviți doar din Subacău sau o să fie deschisă la casă, apropo de accesibilitate? Practic, de când am dat drumul din 2017, deservim întreg județul Bacău, dar și zonele limitrofe județului Bacău. Avem pacienți din Focșani fără probleme, asigurăm pacienți ce vin din Neamț, Covasna se duc mai mult spre Brașov. Dar am avut și cazuri aleatorii când am avut pacienți de la Arad, pacienți de la Constanța, pacienți de la Botoșani. Și așa, ca lumea... și număr de pacienți pe zi, cât estimați? Da. În momentul de față, la primul... În moment când cu nou echipament. Și comparativ cu ceea vreau să las o curbă de învățare normală pentru personal, în așa fel încât să minimizăm erorile datorate grave. Când o să fim la capacitate maximă, probabil undeva între 30 și 40 de pacienți pe o singură tură de tratament, când se vor debloca angajările și vom mai putea angaja personal, probabil că vom avea două ture și atunci o să tratăm doar la acest aparat undeva până în 80 de pacienți. Ca să vă faceți idee, în momentul de față, la celălalt accelerator, pe două ture, tratăm undeva până în 45 de pacienți. E un progres foarte mare, din punctul meu de vedere. Bine, și vorba și de calitatea radioterapiei. Calitatea aparatului este extrem de performant. Nu permite efectuarea unui tratament fără a avea o imagistică zilnică în premergătoare tratamentului, adică știm exact ce iradiem în fiecare secundă a tratamentului. Durează undeva la 7 secunde doar să obții imagistica zilnică, ceea ce este extrem de rapid, este exact un computer tomograf, dar nu detaliat la fel de mult. Deja ați lucrat. Am pornit tratamentele de la începutul lunii octombrie, avem un tratament în momentul de față undeva la 11 pacienți. Aveți cumva și niște imagini, apropo de evoluția favorabilă după tratament, niște imagini de reducerea dimensiunii tumorale? Practic la aparatul al doilea nu avem încă pacienți care să fi terminat tratamentul, însă ca și feedback de la primul accelerator, avem numeroși pacienți cu răspuns complet în urma iradierii. Un lucru benefic. Toți pacienții pe care îi iradiem îi urmărim în timp, la fiecare 3-4 luni de zile ei revin la noi și vedem în funcție de statusul la momentul respectiv, îi monitorizăm. Ținem legătura cu colegii de pe oncologie, pentru că practic e un pacient oncologic și atunci e o echipă multidisciplinară, nu doar ținem evidența pacientului. Și atunci ținem evidența pacientului pe o perioadă de 2-3 ani de zile, pentru că primii 2-3 ani după terminarea tratamentului sunt foarte importanți pentru a preveni o posibilă recidivă care se poate întâmpla. Ori luând-o din timp, dăm o șansă în plus pacientului de a beneficia de un tratament de curativitate în loc de un tratament paliativ. Ceea ce schimbă statusul de performanță, schimbă multe. Da. Haideți să vedeți și aparatul cum arată. Da, aparat. Masa pe care stă pacientul în acest dispozitiv, pacientul este oarecum obișnuit cu această procedură, având în vedere că el face imagistică de stadializare înainte de tratament. Și atunci asemănă pentru fixarea... Este cameră ce permite vizualizarea pacientului în timp real. Pe lângă camera de pe masă, avem și camerele de sus de pe tavan. Însă camera asta are un atu în plus, practic poate monitoriza inclusiv respirația pacientului și atunci vom putea face o iradiere țintită la nivel de torace, în funcție de respirație. În inspir dăm drumul la tratament, în expir se oprește, în așa fel încât să minimizați impactul toxicitatea negativ. Toxicitatea la nivel de plămân, la nivel de inimă și practic pacientul adică tot timpul să fie în același moment, efecte secundare majore. În același moment. Exact. Da. Dar sunt lucruri care încă trebuie puse la punct, e ceva nou și pentru noi.
Astfel de aparate mai sunt în momentul de față din cunoștințele mele la Craiova și la București. E unul din cele mai performante din țară în momentul de față. Va mai fi dat unul în funcțiune, sau cel mai performant va fi dat unul la Spitalul de Copii de la București, care încă nu e gata. Și va fi tot un producător ovarian, dar va fi un... Probabil că e vorba de... la Marie Curie. Exact. La Marie Curie, în pavilionul nou. Exact. Da. E un lucru bun că se face asta. E un lucru bun faptul că poate deservi mult mai mulți pacienți față de acceleratoarele ce există în momentul de față. Tocmai. Și atunci, probabil că în curând, nu se va mai discuta de o listă de așteptare, ci va fi, vom intra într-o normalitate, putând trata pacienții în timp real, nu ceea ce se aștepte. Îmbunătățește și prognostic. Tocmai. Mulțumesc. Mulțumim și noi pentru ajutorul acordat în dezvoltarea departamentului de radioterapie. Mulțumim, a fost o muncă ușoară. Știu, dar important, cum am mai spus, sigur, investițiile sunt importante, cei mai importanți sunt oamenii care lucrează cu ne dăm silința să facem tot posibil. Nu, serios, fără profesioniști rămâne doar o investiție. Să știți că la primul lucrare a făcut lucrarea în plan și echipa până la jumătate. Păi, asta vă spun, se construiește mai greu echipa decât... Mai ales cu echipa era formată, specialitate nouă, e greu să-ți aduci oameni și curi care să stai. Mulțumesc, Nicodan, mulțumesc. Da. Felicitări. Vă rog, ferim, domnul doctor. Ne revedem. La revedere, vă urez. Bun succes, mulțumesc. Portul a fost auditat de autoritatea civilă română. Astăzi facem zborul de calibrare la intervalul de Amurg. Reglăm ultimul reglaj al luminile a 4 și este autorizat. Urmează să iasă autorizarea fizică, să zic așa, documentul. Am înțeles. Și elicopterul unde este? Adică elicopterul care are baza la Iași. Am înțeles. Noi am încercat, domnule, să-l aducem și astăzi să facă, dar deși ne-au explicat, domnule, nu putem să mutăm. Doamne ferește, se întâmplă ceva, da, trebuie să fie pe timp de seară, de la 17.30 la 18.30, se va face zborul de calibrare. A fost o lucrare pretențioasă, ca să zic așa. Pretențioasă și... undeva chiar, uitați că vin și colegii noștri. Da, acoperiți sau sunt doar parțial puse? Nu, sunt parțial puse, o parte funcționează, că trebuie să funcționeze, pentru că avem etajul 4. Asta a fost amenajat pentru COVID. Pentru COVID. Etajele 4 și 5. COVID. Și mai e zona tehnică. Eu asta l-am văzut atunci. Zona tehnică, cred că la etajul 12, nu mă înșel, cred că aici știi mai bine. Dar zona tehnică, ai zona specială de operații și încă o... Deci, practic, contul de ar fi pentru finalizarea acestei investiții. Pentru că o să vedeți că parterul de la fostul, clădirea destinației medicale a municipiului, e amenajat vreo 3.000 de metri pătrați, 3.400 de metri pătrați sunt amenajați. Ce suprafață totală e? Nu știu să văd, dar nu, vă spun de 12.000, e simplu. Se vede, da. 3 ori 4, 12, așa mai meniș. Da. În care, repet, 4 și 5 sunt amenajate pentru a putea fi, cum să zic, așa cum a solicitat studiul de management, studiul pentru acest spital. Nevoie de servicii făcute de școală. Da, e făcută, e undeva, eu știu, doar ar mai trebui modificări în proiect ca să fie complementar, corect, ca să fie într-o zonă, așa cum a gândit-o școala de management sanitar. 2 ani, 22 de luni, cam asta e termenul. S-a mai prelungit un pic pentru că era o perioada de COVID, într-un fel sau altul ne-au afectat pe zona de materiale. Și cine a făcut asta? Ce... O societate... E o firmă românească? O firmă românească, da. Pot să dau un nume de firmă, cred că nu e un secret. Chiar a lucrat antreprenor general la Reconstruct. Antreprenor general Agriconstruct și, bineînțeles, a fost un consorțiu în care e vorba de proiectante, vorba că a fost proiectare plus execuție. Da, păi asta e cea mai bună soluție, cred că și pentru viitor, dacă vrem a să terminăm. A fost proiectare plus execuție și s-a să reușit să proiectele, facă... Să terminăm proiectele, să avem proiectare plus execuție, nu separat. Plus partea de siguranță,
s-a colaborat bine și cu ceea ce înseamnă zona de siguranță pentru ce e aici, pentru heliport, autoritatea aeronautică. Chiar au fost extrem de... au venit rapid la autorizare. Noi, după ce se termină zborul de calibrare astăzi, așa cum am spus mai devreme, practic va fi autorizat de către autoritate. Deci poate să funcționeze. Mulțumesc frumos și succes, ce să spun. E impresionant. Da, domnul președinte adesă a fost cel care a condus acest proiect. El e numitorul comun la toate investițiile. La toate investițiile de spital, care l-ați văzut astăzi. Da? Da. Felicitări. Da, mulțumesc. Acum s-a mutat la București. Noi cu finanțarea, vedem. Să sperăm că are același succes și la Agenția Națională de Investiții în Sănătate și important să fie oameni care au experiență și tocmai asta reușesc să și finalizeze lucrurile astea. Domnul ministru, tocmai asta arată experiența dânsului. Da, deci da. E realizat aici, el e numitorul comun. Mulțumesc. Felicitări și ce să felicitări, domnule. Da, mulțumesc, domnule. Felicitări. Și dumneavoastră, domnul președinte. Și colegilor, tot întregii echipe, că nu sunteți sunt proiecte singuri, care sunt în continuare. Proiectele care sunt de când domnul președinte Benea era președintele Consiliului Județean, așa că există o continuitate pe care vrem să o... Cred că asta e lucrul cel mai important. Să fie dacă e să fie un numitor comun, putea să mai nuanțăm. Laudă de sine numele să bine, dar... Nu, aici nu e vorba de laudă, aici e o concluzie, o constatare, o... Chiar unui o proiect important. Să punem contrastul jos la conferința de presă, că unii construiesc, alții nu vor să construiască. Da.